5, 6, 7 și 1, 2, 3, figura 1 și 1, 2, 3, 5, 6, open, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6 și 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, free, 1, 2, 3, 5, 6, 7, figura 2, basic și piruetă fata, interpriză, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, jos, 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3. Pentru ușa muzică?